Bună ziua! Astăzi vreau să povestesc cum a apărut la mine această boală. Dimineața încercam să cobor din pat și parcă mergea un pic mai greu. Parcă aș avea o febră musculară. Și a trecut ziua, noaptea a început cu cărcei. Nu am zis nicio problemă, nu mă alarmez. Iau ceva în vitamine, iau un anticărcel. Asta pentru asta trebuie să mergi la doctor. Trece. Dar pe ce trecea, de la șold a început să coboare durerile către genunchi, de la genunchi la călcâie și e problema că nu trecea deloc. Și au trecut 3 săptămâni și durerile s-au intensificat. Și bine, am zis că poate am făcut o mișcare greșită sau te gândești la orice. Sau un efort fizic mai intens și te gândești dacă 2-3 zile stau în pat sau mă relaxez un pic, nu va trece și asta. Face asta, dar din păcate nu trece. Chiar și noaptea te trezești mult mai greu pentru că te învârți mai greu în pat și deja nu numai că cu febra musculară ești, ci începi să șchiopetezi, să urci scările foarte greu, să cobori în mașină e foarte greu, să urci în mașină e foarte greu. Și nu, dacă te mai încălzești, nu e nicio problemă. Dacă te oprești la masă, pornești mai greu. Adică schimbi poziția mai greu. Și da, la mine, eu am așteptat, că am zis că oricum trebuie să treacă, nu, imediat merg la un medic, nu? Am făcut o programare la ecograf pentru că și familia îți spune, da, Monica, încep să mergi și mai greu, și mai greu, de săptămână, parcă e mai rău decât spre bine mergi. Da, și m-am dus să fac prima mea radiografie. Urmați-vă și voi reveni cu o altă video. Bună ziua!